Un proverb vechi ne spune că meseria este ca o brățară de aur. Dar ce facem când avântul tehnologiei anunță dispariția meseriilor transmise din tată în fiu? Vom sta de vorbă cu unul dintre ultimii meșteri autentici ai unei meserii străvechi, care a dăinuit peste timp și a fost utilă tuturor caselor. Iar nenea Nicolae o face unică prin modul în care o practică, zi de zi, din poartă în poartă. Ne aflăm în localitatea Pelișor, la partea domnului letar Nicolae, care este unul dintre ultimii hornari din județul Sibiu. Haideți să-l cunoaștem! Bună ziua! Bună ziua! Vă poftesc înăuntru. Mulțumesc, mulțumesc! Poftiți! Mulțumesc! Poftiți înăuntru. Domnul Nicolae, ne-am așezat la masă. Povestiți-ne puțin despre meseria aceasta. Deci am început activitatea de coșerit din anul 1989. A fost mai greu la început, în primul rând cu mijlocul de transport, așteptând ore în șir la ocazii, și la dus și la întors, luând câte un sat de la A la Z, din poartă în poartă, și am făcut un număr de 2-3 coșuri în câte un sat, câștigând, raportat la traiul de azi pe mâine, cam strictul necesar pe 2 zile. Deci într-o zi am câștigat și câștig în continuare ca să trăiesc o zi sau 2. Mai mult nu, pentru că cu pandemia asta, acum mă refer, oamenii nu au bani, la noi în sat cel puțin oamenii n-au unde lucra, n-au unde produce nimic și e un sat mai sărăcăcios și toată zona asta, în special pe Valea Hârtibaciului. Acum cu pandemia este mai complicat, mai... Dar acum e mai complicat, pentru că tot timpul trebuie să fii stăpân pe ceea ce lucrezi, în primul rând, și la cine lucrezi. Că intrând dintr-o poartă în alta, nu se știe că unul e omul care e bolnav, că mai mă interesez eu prin sat și așa, dar în rezumat, eu mă feresc, tot timpul port mască și mă încadrez în toate condițiile astea care trebuie contra bolii, și așa că o să o mai duc în continuare până pot. Povestiți-ne puțin care este procesul. Cum începeți să curățați? Deci, o să intru pe poartă la cetățeanul respectiv, la un număr nu știu cât, și strig acolo: alo, alo, domne, o venit coșariu, să măturăm coșurile, să vă dau chitanță, proces verbal pe anul la care ne aflăm. Și omul spune da sau nu, sau și-o măturat, sau nu pot, că nu am bani. Îi zic bună ziua, mă întorc și închid portița și mă duc la el altă casă. Acolo, dacă zice hai că am un coș de măturat, o să mă urc prin pod, pe scară, îmi desfac arcul, are acolo o ușă de vizitare la coș, deschid portița aia, introduc arcul
în coș și la deal și la vale și până e gata. După ce e gata, băgăm oblijoara. Asta e prietenul meu cu care mă mândresc. Am înțeles. Deci asta vine băgat așa, de să vede la deal dacă e curat și invers. Corect. Să vede la vale. Da, da, da. Și atunci, când e curat, îmi adun scula, adică fierul, îi închid la o ușa la fel, am hexagon, am un chei din aia hexagon, închid portița la coș și mă dau jos. După ce m-am dat jos, scot din porhar chitanțierul, cât costă coșul, câte coșuri am făcut, am ștampilă, îi pui ștampila, semnează el, semnez eu și iau bănuții și plec la altă portă. Și tot așa până termin satul. După ce am terminat satul, îmi fac eu rezumatul. Băi, oare câte coșuri am făcut? 2, 3. Până mă duc și plătesc mașină, colo, încoace, iar mă ales pe mine. Dar pentru aia e o pasiune care îmi place și o să mă țin în continuare mult de ea. E o bucată de cablu mai special, foarte arcuit și în cap are un abajor care intră în gaura la coș și merge la deal, de la gaură la vale. Ați fi interesat să dați asta mai departe copiilor dumneavoastră, de exemplu? N-am decât 2 nepoței și 4 nepoțele. De la toți 3 copii am. Și el e mai mare nepot, Bogdan, și nu-i prea place meseria asta. El tot vrea să-i cumpără mașină, să facă școala de șofer. Are alte în cap. Nu-i place. Ăla mic, ăla ar mai vrea, dar ăla e de 4 ani, mă, ce să... El zice câteodată, moșu, vreau și eu, vreau să viu cu tine la orne. Păi mă, ești Nicuz, mă, ce să fac, mă? Nu că viu, păi îi zic așa, hai mă, că eu te iau mâine dimineață, dar păi el doarme, că eu... Care este perioada din an cea mai profitabilă pentru dumneavoastră? Păi anotimpul ăsta, iarna. Iarna, așa. Deci toată lumea când stă, eu lucrez. Și când lucrează ei la câmp, trebuie să stau eu, că vara nu mă tot niciun coș. Și vara cum vă descurcați? Vara avem grădinuța asta de 4 ani, mai lucrăm și afară vreo 10 ani de pământ. Mai ținem un purcel, mai ținem o găină. Câți hornari mai sunt, sau de cât știți dumneavoastră că mai sunt în împrejurimi? Mai e în Ogna 1 și unul în Ruja. Și datorită faptului că județul Sibiu e cam măricel destul, s-ar putea să nu facem față toți 3. Dar în limita posibilităților, pentru că mulți oameni și-au băgat centrale și pe lemne și pe gaz, și mai avem un teren de câștigat. Adică omul care are centrală, ăla se descurcă el singur, individual, dar sunt destule cazuri în care te duci la om și n-are cu ce să te plătească. Eu nu pot lucra pe nimic și așa că punem cazul ăla rău. De seară, Doamne ferește, ia foc. Eu dacă am trecut pe acolo și omul a spus că n-are bani sau că nu-i trebuie făcut și a luat foc, casa, atunci el pierde cu mâna lui. De la ADAS nu primește nimica, că n-are niciun fel de hârtie, nu are niciun fel de dezlegare și așa că de ce pentru 30 sau 50 de lei cât e un coș să piardă vreo 5-600 de milioane cât e o clădire. Dar sunteți doar 3 oameni, nu credeți că o să dispară meseria asta? Mi se pare că sunteți puțin. Raportat așa, pentru gândire, așa, și supraviețuire a mea, mă gândesc că nu o să dispară curând și sper niciodată. De ce? Pentru că tot timpul o să fie sobe sau foc cu lemne.
Și unde merge focul, trebuie să meargă fumul. Și fumul unde merge, acolo degajează funinginea și datorită accentuării sobei, merge tare, numai o scânteiuță, dacă sare, se aprinde ca și când ai pune benzină. Părerea mea, și cred că asta e bună și valabilă, nu o să dispară niciodată coșeritul. Câte zile o trăi eu și după mine o să mai fie alte generații, probabil, și cred precis, sunt fier convins că o să fie, poate mai bun ca mine, dar deocamdată duc eu ștafeta înainte și am făcut județul Sibiu din 89, cred că de N și M ori, din sat în sat și din casă în casă, că mă cunosc oamenii și dacă trec pe șosea, mă claxonează și mă salută, dar eu nu știu de unde să le iau și cine și de-alea. Și apoi după aia îmi imaginez, ăsta și din Merghindeal sau Dealul sau Ștejeriș sau Iacoben sau satele alea pe acolo. Am înțeles. Și dacă mă duc pe stradă se opresc sau doar vă claxonează? Mă claxonează, mă salută și de multe ori oprește și îmi dă mână. Foarte frumos. Sau zice, ia 5 lei și du-te bea o bere sau aia. Cum procedați dacă întâlniți o femeie, o vârstnică care efectiv nu își permite? Da. Ați acceptat și altă metodă de plată sau îi dați timp? Nu știm nimic, dar am o metodologie a mea și cred că asta e bună. În cazul în care văd că nu-i musai să fie o persoană vârstnică, o familie mai sărăcuță, buget nu este, și atunci am un carnețel, îl trec cu numele și cu data și numărul de casă și așa, și când mă duc tura viitoare, cam la 3 luni, mă duc a doua tură, atunci omul atât e de bun și bucuros că se scapă de o datorie și îmi mânează banii la numărul de coșuri care el le fac. Și îmi dă banii și... Deci creați o relație frumoasă cu oamenii. Foarte, foarte atrăgător, am fost întotdeauna indulgent cu toată lumea și dacă nu știu ceva i-am explicat. I-am spus că în fața sobei trebuie, uite așa, o tablă, dacă cumva cade jar, să caldă pe tablă și nu pe preș sau pe ceva. Și oamenii mă înțeleg și au încredere în mine. Îmi dă voie, de exemplu, trecem prin cămări, că așa e la sate. Au cămară unde își depozitează pentru stritul necesar pentru iarnă, în special porcul. Da. Acolo o să fie cărnați, căltaboși și de alea au încredere în mine că știe că nu iau nimic. Mă urc prin pod, mă dau jos tot pe acolo și la urmă zice, nu, hai, nu ți foame, nu-i foame. Hai bea un pahar de vin, operativ. Îl iau ăla, că zic, cine știe unde mai ajung. Corect. No, și ies, dar las loc de bună ziua în fiecare casă și în fiecare curte unde intru. Povestiți-ne puțin despre o experiență memorabilă pe care ați avut-o. Da. În orașul Dumbrăveni, a fost în 98. M-am dus și am lucrat un coș la o casă cu 2 nivele. Fiind înalt coșul de vreo 15 metri aproximativ, trebuia și în sus și în jos și avea 2 găuri de vizitare. Una la vreo 2 metri și una de la gaura aia încă vreo 2 metri și ceva. Și mi-am băgat arcul, sârma, mi-am băgat-o în jos. În magazinul ăla era o sobă de teracotă. Și soba de teracotă are numai atâta coș, cam aproximativ 45-50 de centimetri, pătrat, de la cot până în sobă. Și am intrat cu arcul pe cum să zic, coșulețul ăla mic, care intra în sobă de teracotă. Și m-am acățat cu fierul de acolo, printre teracotă și cărămiși și ceai, soba. Am încercat vreo 2 ore, 3, în toate felurile, în toate modurile să scot fierul și nu l-am mai putut scoate. Și el era primul coș la care am lucrat în ziua aia
eram fără mâini, adică nu mai aveam fier cu ce să lucrez. Da. În sat, probabil, adică în orașul Dumbrăveni mai aveam, sigur, de lucru, dar fără fier m-am mulțumit că n-am putut face nimic. I-am îngreunat și focul la magazinul respectiv, era înfundat cu fierul meu. Da. N-am avut ce face, am venit acasă, am venit până în satul Richiș cu o mașină. Din Richiș n-am mai găsit nici mașină. Bani iară n-aveam destui la mine și am venit pe jos. Pe jos, o seară când am venit, m-au luat la gornă niște câini, eu stând acolo la capul satului. În fine, am scăpat și de acolo și am ajuns acasă. Mai aveam unul de rezervă acasă. A doua zi m-am dus cu ăsta. Am încercat iară. Mai zic că fac și pe ăsta, chiar nu mai poate face foc. Și m-am apucat și am cerut, am rugat-o pe doamna să-mi dea un ciocan și o dantă. Și am spart așa un zid, cam o gaură, cam să-mi intre mâna, cam unde era fornul de venea până la teracotă. Și în sfârșit, după ce am spart, m-am mai lovit și pe la mâini și pe alea și în sfârșit. Și am băgat mâna și mi-am tras arcul pe acolo, ăla vechiul, deci care a fost de ieri. L-am tras pe acolo, a fost singura mea mulțumire că am arcul iară de la început. Și doamna, am zidit iară gaura acolo, am tencuit ca și când n-am lucrat acolo. Și eram mulțumită și doamna că i-am făcut o faptă bună și poate să dea drumul la sobă mai departe. Și eu eram mulțumit că mi-am recuperat arcul. Munca este aceeași, nu? Pentru fiecare coș? Da, de multe ori mai sunt înfundate, vin ciori, țărci și își fac cuib acolo pentru că e cald în coș. Și acolo e mai mult de lucru, de multe ori și 2-3 ore lucrez și mai murdare, meserie murdară, dar e o satisfacție. Pentru mine tot aia vreau, de la bine la foarte bine. Și atunci las loc de bună ziua și pentru mine și pentru cetățeanul respectiv. Cum procedați cu dările la stat? Lucrez cu ANAF-ul de când s-a autorizat, cam la 3 luni, la 6 luni, plătim o treime din realizări. Deci, pe bază de chitanță, proces verbal la gaz și de astea, și raportat la suma care se adună, plătesc impozitul la ANAF. Numerar. Deci totul este legal, totul. Sigur, sigur. Tot ceea ce v-am prezentat în acest film se referă la faptul că, așa cum orașele au pus o pătură peste sate, așa și aceste meserii încep să fie îngropate, încet și sigur. Noile companii intervin și acaparează piața, astfel încât aceste meserii care au fost cândva o obișnuință vor deveni legende și povești spuse de bătrâni. Aceasta a fost povestea domnului Nicolae, unul dintre ultimii hornari din județul Sibiu, iar dacă aveți povești care știți și credeți că merită împărtășite, nu ezitați să ne contactați. Eu am fost Alexa Mihailă și vă mulțumim pentru vizionare.